Salutare toată lumea! Și cum v-am spus în episodul trecut, cum am făcut episodul special cu Geometry Dash, v-am spus că vă arăt Minecraft Pocket Edition 0.13.0 și eu să vă dau și link-ul de unde s-a descarcat. Asta e mapa pe care am lucrat eu cel mai mult. Așa. Cu cadrele astea. Cum puteți vedea. Să vă demonstrez ce e nou în 2013.0 din care am și acolo sus în stânga. Aici este noi ușile. Am văzut. Este Iron Trapdoor. Este Trapper Chest. Not Block. Gâna de muzică. Și vază de flori. Aici nu mai băga nimic. Atâta carnea de iepure. Bun. Ori mai băgat redstone, se pune de cum vedeți. Șine noi, 3 feluri de șine. Roborat redstone lamp, dialite, butoane, monetă, toțe de redstone, narea de presare când deschizi